Ieri eram 4 raturi și stânia mai scurt, n-ai idee cât e. Dar cine era la tu? Eu, Dima și un englez. Pe azi chiar erați 4. E și un druc de-al lui englez ăla. Mai ia uite cât secunde sunt. Tăiesc 66 secunde. Le ia și ne sună. Uite-i padrujile astea. A, deja. O viteză nu e nebună. Veniți la tur, păi. Amor, hai să terminăm cursa. Haideți până după să mergi. E că vezi fiecare țină oil la muia, oil. Nu ai venit la metrouri. Dar și uite, Dai-ne fără metrouri. pierdut misia, ha? Asta spun că n-am să facem tur. Că nu sunt și jocsor. Hai întreci să marca pista și locul 2. Cum este să întreci? Cu 100 și ceva tirează. Să-l vezi pe român și la oi. A? Nu, pista întreb. A, românul. Român și la oi și pe Skype. Hai smute! Uite cât mai ai trecut. Cât mai ai trecut ai? Ești Ghenadi, băi. E pierdut misia. Da, e cu tegii. Interesant, dar știi ce patul sunt deci nici bani. Că stau în mașină. Adică de aia, eu te duc, tai. Mai e mult? Cât mai ai trecut? Apiește locul 2 ori primul. Dar nimeni nu a dat nic. La câtelea loc ești pierdut? Și revine să aud și o mașină.